Dragilor, bine v-am găsit la ediția cu numărul 3 a Cabinei de Probă. Astăzi avem invitat o poezie de femeie, cum îmi place mie să spun și cum îi tot spun de fiecare dată și ea se încruntă. Mihaela Rus, actor și director al Teatrului Toma Caragiu din Ploiești, a venit astăzi să ne divulge din secrete, sper eu, la Cabina de Probă. Mihaela, bine ai venit! Bine v-am găsit! Ce faci? Muncesc, trăiesc, iubesc, urăsc, gândesc, mă îndoiesc, din toate câte puțin. Hai să începem. Numele și profesia. Mihaela Rus, actriță. Ești o victimă a modei? Nu sunt o victimă, nu sunt o victimă nici a nebuniei, conviețuiesc ea în fiecare zi. Nu sunt o victimă, dar am un stil la care țin. Mi se pare că e mai mult decât un stil, tu ești un personaj. Spune-mi, te rog frumos, de unde îți cumperi în general hainele? Foarte mulți mă întreabă dacă am un stilist. Nu e vina nimănui, așa arăt din propria voință. Deci este fix ce gândesc eu despre materie de vestimentație. Recunosc că nu-mi place să fiu ca toată lumea, nu că nu-mi place să mă îmbrac normal. Îmi aleg întotdeauna ceva care să mă reprezinte. Mihaela, de unde îți cumperi hainele de obicei? De obicei, nu știu dacă e neapărat un obicei, adică am câteva magazine care îmi sunt preferate. Uite, de exemplu, sunt fan BSB, am foarte multe lucruri de acolo și îmbrăcăminte și saci, genții, așa, îmbrac și de la H&M, în caz de la Musette, sunt fan Musette, chiar sunt fan Sincer, cine Musette. nu e fan Musette? Am un stil vestimentar ciudat pe care mi l-am creat, deci nu e nimeni vinovat, repet, nu e nimeni vinovat de stilul meu. Cui îi place foarte bine, cui nu îi place la fel de bine, eu mă simt bine, asta sunt eu, ținuta mea vestimentară mă reprezintă, nu este pentru imagine, este fix personalitatea și firea mea, cum mă îmbrac, adică mă vezi în saco office, dar am bocanci în picioare, am bocanci de vară, am bocanci de primăvară, am bocanci de noapte, bocanci de zi. Îmi place să merg pe tocuri, știu să merg pe tocuri. Ce obiect vestimentar te face să te simți irezistibilă? Îmi plac ținuturile all black, foarte mult, accesorizate. Dantelă, jeans sau piele? Jeans și piele, clar. Dantela, nu sunt fan dantele, dar și așa maieurile, pentru că le-am sesizat dintotdeauna. Da. Uite, maieu este H&M. Deci extrem de accesibil. Deci prefer pielea, clar. E în ADN-ul meu și jeansul. Ești cu siguranță omul accesoriilor, ai brățări de toate felurile. Văd că porți mult argint. Îmi place argintul, exact cum spuneam, e din mine. Seara ele stau exact unde stau și ziua. Sunt multe, adică aceste brățări nu se dau jos decât în aeroport, ca să nu înceapă de câte ani ai? 18-20 de ani. Deci de 20 de ani tu dormi în fiecare seară cu aceste brățări la mână? Da. Incredibil. Și la picior, să știi. Și la picior. Cartea sau filmul? Cartea, clar. Cartea, citesc foarte mult și îmi place. Cafea sau ceai? Cafea. Întotdeauna? Întotdeauna. Beau și ceai, dar prefer cafeaua, adică... Cel mai tare cadou pe care l-ai primit vreodată sau pe care l-ai oferit vreodată? Nu cred că l-am primit încă pe cel mai tare, l-aștept. Te-a surprins răspunsul nopții? Ce ai întotdeauna în geantă? Am fardurile, am portofel cu acte, le am, așa. Nu am toate actele în general la mine, dar portofelul am. Ai vreun talent ascuns? În afară nu, de toate sunt vizibile. Nu cred că am niciunul. Facebook sau Instagram? Facebook. Urmărești o vedetă pe conturile de social media? Nu. Spune-mi, te rog, ca să nu-ți cumperi foarte des haine, la ce artificii vestimentare, stilistice apelezi ca să îmbunătățești sau să schimbi cumva ținuta? Uite, îți dau un exemplu. Mi-am cumpărat, până să plecam pentru câteva zile cu fiica mea la mare și cu o prietenă cu fiica sa și mi-am cumpărat amândouă tricouri la fel. Era o colecție mamă și fiică, le-am luat, nici nu mai știu pe unde. Și mi s-au părut mie că erau prea cuminți, așa, și am băgat foarfeca și le-am tăiat. Bag foarfeca în nod, adică mi nod o rochie. Și oricum, din câte știu, ești fan pălării. Da, sunt manechin de pălării. Da. Chiar e o întâmplare că astăzi nu ai pălării. Da, pentru că mi-a fost teamă că bate vântul și o să facem o nefăcută și o să ne înjure cineva care filmează că îmi zboară pălăria. Îmi plac pălările foarte mult, îmi plac turbanele foarte mult. Recunosc că este și un șiretlic feminin, dar da, îmi plac pălările și am pălărit toate culorile. Mihaela, mulțumim. Hai să lăsăm vorbăraia și să mergem să ne cumpărăm câte ceva. Haide!